Avem timpul în favoarea noastră și mai avem timp să mai vizităm încă un muzeu. Supraviețuit Holocaustului. Și aici România prezentată, România mare, cu teritoriile. Ne trezim mâine dimineață să mergem la cumpărături. Fanfară militară, chiar în fața Casei Albe. Hello, little man! La un Cheesecake Factory, cum am zis. Ce nu-mi place, că majoritatea au frișcă. Bună dimineața! Ce mod fain să-ți încep dimineața în Washington cu fanfară militară, chiar în fața Casei Albe. Noi acum ne-am echipat, evident că am mâncat un sandwich și pornim spre muzeul aerospațial. Este chiar în parcul în care ne-am cam plimbat zilele astea. Distanțele pe jos sunt extraordinar de mari, deci nu mai pot de picioare, încă nu am ajuns la muzeu. Am străbătut tot parcul și nu mai pot. Nu mai am energie. Într-adevăr, nu mai pot de picioare, dar măcar este soare și este o zi incredibil de frumoasă. În drumul spre muzeul aerospațial sunt aceste tonete și autocamioane de mâncare și se află chiar pe lângă Casa Albă. Acest lucru mi s-a părut surprinzător și interesant, având în vedere că ne aflăm în centrul capitalei Americii, un loc plin de securitate și clădiri guvernamentale. După cum puteți observa, putem găsi o varietate de gustări și băuturi, inclusiv înghețată, cu multe arome, sucuri proaspete, dar și o grămadă de articole de îmbrăcăminte. Mie una mi se pare foarte neobișnuit să văd acest gen de comerț stradal chiar în inima unui oraș atât de important și formal ca Washington. Acești vânzători ambulanți aduc un element diferit și relaxat în zona guvernamentală, arătând un alt aspect al vieții din capitală. Eu zic că e o schimbare plăcută și o mostră interesantă a diversității culturale și a vieții de zi cu zi aici, în Washington. Am ajuns la muzeu cu 42 de minute întârziere. Ne-am oprit din prima la o cafenea să bem niște apă, că suntem complet deshidratați. Am mers o grămadă pe jos. Și eu între timp mă lupt cu niște telefoane cu Vodafone-ul pentru că am cumpărat un telefon nou din New York zilele trecute. Gata, jos. Îmi trebuie eSIM și cei de la Vodafone nu-mi dau până îmi trimit tot felul de semnături și nu mai știu ce. Deci, grămadă, o luptă întreagă. Am dat pe jos apă. Dar bem acum o apă, o cafea, mâncăm ceva bun și mergem să vizităm muzeul. Trebuie să vă arăt ce prăjitură bună am găsit, cu cireșe. Muzeul Național de Aeronautică și Spațiu din Washington, cunoscut și ca Muzeul Aerospațial, este una dintre cele mai remarcabile atracții ale orașului. Acesta este un loc unde vizitatorii pot explora istoria și progresul impresionant al aviației și explorării spațiale. Unul din cele mai atractive aspecte ale acestui muzeu este faptul că intrarea este gratuită, făcându-l accesibil pentru toți cei interesați de aviație și spațiu. Totuși, dat fiind că este unul dintre cele mai populare muzee din oraș, este necesară o rezervare online înainte de a-l vizita. Aceasta asigură o experiență un pic mai fluidă și organizată pentru noi. În interiorul muzeului veți găsi o colecție vastă și impresionantă ce include aeronave istorice, nave spațiale și artefacte care spun povestea explorării aeriene și spațiale. Printre exponatele de top se numără modulul de comandă al misiunii Apollo 11, care a dus primii oameni pe lună, și Spirit de St. Louis, avionul folosit de Charles Lindbergh pentru primul zbor transatlantic solo. De asemenea, muzeul oferă simulatoare de zbor interactive, unde turiștii pot experimenta senzația de a pilota un avion sau o navă spațială.
Pentru cei interesați de tehnologie și știință, muzeul prezintă expoziții despre tehnologiile emergente în aviație și explorarea spațială, precum și despre istoria acestora. Pe lângă aeronave și nave spațiale, Muzeul Aerospațial găzduiește și un planetariu unde se proiectează spectacole impresionante despre cosmos. Acestea sunt create pentru a educa și a fascina vizitatorii de toate vârstele, oferind o privire asupra vastității și frumuseții Universului. Avem și aici mărimea scaunelor de la Boeing 747, 737, DC-7, mai mare un pic, și Ford Trimotor. Este mai micuț un pic, asta văd că e cel mai mare de la DC-7. Douglas. Oh my god! Avem aici un superb Corvette. Dumnezeule, cum arată! Spuneam că e foarte interactiv tot muzeul. Toate muzeele au fost interactive, dar și ăsta este. Aici nu se află într-un studio în care se schimbă roți, cauciucuri. Ca un adevărat mecanic de Formula 1. Mașinile de explorat planete. Asta sigur a fost pe Marte, sunt și niște jocuri interactive aici. Mi se pare incredibil cum au trimis mașinăria asta pe o altă planetă. Vă imaginați cu roțile astea prin nisipul de pe Marte? Mamma mia, ăsta e un vehicul de explorat Luna. Acesta chiar este costumul original al lui Neil Armstrong de la prima sa expediție pe lună, în 1969. Tot ce vedeți aici este compus din primul costumul original, în afară de mănuși și de ochelarii aceia, casca aia. Și doar pentru imaginea asta merită să vii aici. Tocmai am încheiat vizita la Muzeul Aerospațial din Washington. Este extraordinar. Sunt o grămadă de exponate de avioane, cockpituri, foarte multe detalii pe care le poți afla despre avioane și inclusiv despre crew din avioane. Și totodată au o secțiune dedicată pentru navele spațiale, au o secțiune dedicată pentru rachetele care au fost folosite în a explora spațiul din jurul Pământului, spațiul aerian. Per total e extraordinar, e lung, nu știu dacă am văzut chiar tot. Cred că erau camere în care n-am intrat. Am mers așa with the flow cu turul, că eram fascinați de ce urmează, dar cu siguranță mai sunt lucruri de văzut. Cred că per total îți trebuie cam vreo 4 ore aici. Noi cred că am stat vreo 2 jumate, 3. O să ieșim acum, dar e extraordinar de frumos și merită văzut. Îl pun în aceeași listă cu Muzeul Natural de Istorie. Poate ăla ar fi primul și ăsta ar fi al doilea. Foarte, foarte frumos. Mergem, o aștept pe Ramona momentan și mergem către un alt muzeu. Încă nu știm care, ieșim pe stradă, cum vă ziceam, aici în parc sunt toate muzeele și ieșim pe stradă și decidem care o să fie următorul. Să vedem, Muzeul de Spionaj, Muzeul Holocaustului, mai avem memorialul lui Thomas Jefferson, care e chiar lângă râul Potomac. O să alegem și punem pe video. Am venit să vedem și suvenirurile de la muzeu, pentru că ne-a plăcut foarte mult. Brelocurile sunt $12. Ce drăguț e și ăsta. Stai că costă tot 12. Foarte drăguț. Mai avem și așa. Și astea sunt simpatice rău. Tot $12. Trebuie să ne cumpărăm o amintire, nu putem pleca așa de aici. Vai, dacă aș fi avut un copil, un băiețel sau o fetiță curajoasă. Ce fain e! Superb costumul ăsta. Poate să fie de Halloween. Nu de Halloween, dar nu putem să-l cumpărăm cuiva. Wow! Nu, e chiar de Halloween. Se pare mișto. La o sărbare la școală, $60. Sau o cască de astronaut.
Asta nu are preț. Sau are? Nu are. Tricourile simple, $24. Asta e simpatic. Ok. Asta chiar e simpatic rău de tot. Oh, și astea sunt super faine. $24. Tricouri cu 40. Ambele sunt drăguțe. Ok. Cănile astea sunt amazing. Rocket Fuel. Super mișto. Cana asta este $15. Și jacheta e faină. Asta cât e? $120. Hello, little man. $25 costă. Și e chiar simpatic. Se pune alături de ceilalți bătrâni Einstein. Șosete cu Einstein. Tricou. Asta e cea mai faină jucărie. Ne luăm unul pentru o casă. Nu. Ok. Terminat cu suvenirurile, plecăm către un alt muzeu. Care, nu știu, secret. Deci ne vedem în câteva secunde. Avem timpul în favoarea noastră și mai avem timp să mai vizităm încă un muzeu. Am ajuns deja la Muzeul Holocaustului. Scrie la intrare că cei ce intră în muzeu o să plece total schimbați sau o să fie ceva schimbat în ei înșiși pentru totdeauna. Sperăm că nu o să fie chiar atât de tragic și trist, deși nu prea ai cum să pleci la fel după ce vizitezi un muzeu de genul. Eu am mai vizitat încă două muzee ale Holocaustului, unul în Berlin și unul în Varșovia. Cel din Berlin mi s-a părut extraordinar de dureros. Îi povesteam lui Ionuț când am plecat de acolo. A fost ziua aia, n-am putut să mai mănânc nimic, a fost așa o tristețe maximă, dar am și stat câteva ore să citesc absolut tot ce se putea prin muzeu și să ascult o mulțime de povești. Erau chiar povești înregistrate ale persoanelor care au supraviețuit Holocaustului. Să vedem cum se prezintă și muzeul din Washington. Și acesta a fost liber, nu am plătit nimic ca să intrăm. Ne-au făcut un check la intrare și cam atât. Acum începem să vedem despre ce e vorba aici. Chiar dacă este gratis, ni s-au dat niște bilete de intrare. Vedeți că scrie că am plătit $0. La intrare am primit și două ID-uri care conțin povestea unei persoane care a supraviețuit Holocaustului. Și aici România prezentată, România mare, cu teritoriile anexate acum Ucrainei și Republica Moldova. Nu știu dacă se văd. Avem și o mică parte dedicată Holocaustului în România. Este un muzeu impresionant, are foarte multe detalii, inclusiv din România, cu nume de străzi din Iași sau din București. Foarte interesant, foarte dureros. Nu prea pot să filmez tare multe aici pentru că e atât de trist, nici nu merită. Uitați, chiar am prins ceva din Bălți. Este din Republica Moldova acum, dacă nu mă înșel. Deportare în Transnistria. Pe această notă am terminat și noi turul la muzeu. Tragic, trist, exact așa cum ne așteptăm să fie. E foarte interesant muzeul, merită vizitat, merită din suflet vizitat. Și vă recomand, dacă vă interesează subiectul, să vizitați și muzeul din Berlin, și Memorialul Durerii și Muzeul Holocaustului din Auschwitz. Și am înțeles că mai este unul foarte interesant la Dachau, în Germania,
Nu am apucat să-l văd, dar tot așa îmi doresc foarte mult să ajung și acolo. Acestea fiind spuse, să vedem unde ne mai poartă ziua de astăzi. La nivel de informații, destul de complex, dar trist, așa. E foarte diferit de muzeele văzute până acum în Washington. Cel de aviație sau cel de istorie naturală, care erau mai entertaining, era lumea mult mai zâmbitoare. Aici e diferit, dar și contextul e diferit. Dar frumos. Trist și frumos. Soare puternic, incredibil. 25 de grade. După o zi plină la muzee, am ajuns pe faleza râului Potomac. Este o atmosferă foarte frumoasă aici, plină de viață, o grămadă de restaurante, de baruri, vreme frumoasă, bărci. Superb. Chiar e superb. Foarte diferit de ce e acolo în Washington, cu clădiri guvernamentale, Casa Albă, Capitoliu. Deci la 15 minute distanță de mers pe jos, e o altă lume. Pare un oraș care are așa o deschidere la o faleză și un alt vibe. Lumea nu mai e îmbrăcată la costum, e îmbrăcată mult mai lejer. În general, lumea Washington e îmbrăcată foarte, foarte office. Ei, aici e mult mai lejer. Foarte frumos. O să mergem așa pe faleză, să vedem cine face coffee și ne oprim și noi, că merităm după o zi întreagă o bere sau un drink. Când veniți în Washington, nu uitați să vă puneți cei mai comozi papuci pe care îi aveți. Pentru că eu, deși mi-am luat papuci foarte, foarte comodi, n-au făcut față și sunt aproape distrusă la picioare. Din la un restaurant exotic, mi-am luat o bere din Hawaii, Kona, Big Wave. Să vedem. Costă? $9. Prețurile la bere sunt între 9 și $12, depinde de ce. $12 înseamnă că sunt IPA-urile. Tot ce au în meniu sunt locale americane, în afară de, cred că au ceva internațional, Stella. Am văzut că Stella e foarte populară în berăriile și în restaurantele care am mai fost. Sunt berile americane și prin asta Stella sau Heineken, dar mai mult Stella. A venit și mâncarea lui Ionuț, care arată grozav și a luat pad thai cu creveți. Arată bine de tot. O porție de pad thai costă $28. Vă dați seama că noi mâncăm și avem view-ul ăsta, care îți taie pur și simplu răsuflarea. Doamne, ce frumos e! E un apus roz complet. Camera alterează un pic culorile. În fața mea e mult mai spectaculos. Vai, ce bine arată! Acesta este un port foarte mare, am văzut, și sunt super multe restaurante pe marginea apei, pe marginea râului Potomac, care servesc destul de multă mâncare cu specific de pește, cu porc, evident burgeri avem peste tot. Și acesta este restaurantul unde mâncăm noi, se numește Kaliwa și este, cum vă spunea și Ionuț, tailandez, filipinez, corean. Superb arată, deci toată strada asta arată superb, e un vibe, vin oameni super relaxați, oameni care vin de la muncă. Genial. Și la un pic de vreme distanță mi-a ajuns și mie mâncarea, care arată foarte bine, nu mai știu cum se numește, dar e ceva cu noodles și ciuperci și asta e la fel $28. Sperăm că e bună la gust, al lui Ionuț e grozavă. Cum ne-a plăcut destul de mult în seara asta și e așa de frumos afară, e cald și se vede apusul extraordinar de aici.
Ne aflăm acum între memorialul lui Lincoln și Capitoliu și după cum vedeți este destul de întuneric. Spunea și Ionuț mai devreme că America stă destul de prost din punctul lui de vedere la iluminatul public și într-adevăr, uitați și voi, într-un parc imens și pe stradă, aici este strada principală, cum nu sunt lumini sau sunt doar niște lumini din astea super slabe, încălzite solar. Și cam asta e. Și cam așa era și New York, să știți. Nu e doar o chestie ce am văzut aici în Washington. Da, destul de slab la partea asta. Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know. Ia, unde am ajuns? Unde ne-a purtat în această seară drumul? La un Cheesecake Factory, cum am zis. Ați văzut un pic meniul cu cheesecake, ați văzut câte calorii poate să aibă, Dumnezeule. Hai să mai vedem și alte prețuri, dacă toți suntem aici. Prețuri foarte bune la vinuri italiene, văd că $12 un pahar, vinuri albe tot așa între 12 și 17 și la vinuri roșii tot așa de la 12,50 până la 17. Nu avem schimb prețuri la cocktailuri și la bere. Habar n-am cât costă astea. Nici la cheesecake nu știu cât costă, dar știu câte calorii are și cel cu Oreo are 1510 calorii, 1500 de calorii, nici nu vreau să mă gândesc. Dar data trecută sigur ni s-a făcut rău din cauza asta. Că a fost mult prea mult pentru ce putem noi și având în vedere că am mâncat înainte, ne-a ucis. E o varietate foarte mare de cheesecake-uri, Cheesecake Factory, ceea ce e normal. Dar ce nu-mi place, că majoritatea au frișcă multă și nu pot asocia cheesecake-ul cu frișcă. Sau îmi plac mie cheesecake-urile mult mai simple, doar brânză și arome, brăguțe, căpșuni, lămâie, ce-o fi, dar fără muntele ăla de frișcă care vine lângă și care nu pot să-l înțeleg și nu mi se pare deloc atractiv să comand. Dar vom vedea ce alegem, sper ceva cu frișcă puțină. Sau ceva inedit ce nu găsim în țară niciodată. Vă imaginați că există două părți ale monedei și mie nu îmi plac deloc prăjiturile care au ciocolată și chestii de genul înăuntru, chestii mai tari și nici cele cu fructe, dar îmi plac foarte mult cele cu frișcă, deci pentru mine când văd un cheesecake care este îmbibat în frișcă și plină farfuria de frișcă și de, mai ales frișcă din aia de casă făcută din smântână, Doamne ferește, că pentru mine e grozav, e așa vreau prăjiturile, așa îmi plac mie prăjiturile. Tocmai ni s-a adus apă. În foarte multe locuri primim apă din partea casei, ceea ce mi se pare foarte drăguț. Apa ar trebui să fie gratis, am mai spus-o și o să mai spun tot timpul, doar că aici în America am observat că se pune foarte multă gheață în pahar. De ce? De ce faceți asta? Spre exemplu, acum aș bea o gură de apă, dar pentru care gheață nu o să beau. Am dinții foarte sensibili, deci de asta nu întrebați, nu am ceva chestie dubioasă că nu-mi place gheața, dar că nu sunt foarte sensibilă. Eram în New York și primeam, era frig afară și primeam apă cu gheață. Era un frig și paharul ăla atât de rece încât nu se... Nu. Au venit și băuturile noastre. Vin roșu pentru mine și mai... Un vin roșu din Napa și un old fashion și asta ziceam Ramoni înainte să vină băuturile. Câte localuri diferite care au arată old fashion, atâtea old fashion diferite. Dar e foarte bun, are gust de old fashion, are toate ingredientele. Și eu. Dacă mie îmi place ăsta, înseamnă că e bun. Mie nu prea îmi place whisky-ul. Chiar dacă suntem la Cheesecake Factory, nu am comandat cheesecake, am comandat niște tacos cu pește. Era așa, între foame, dar șansa de a mânca tacos cu pește foarte mică, și am zis că de ce nu, încercăm.
Foarte bun. Chiar foarte bun a fost. Însă, într-adevăr, nu se compară cu tacos numărul 1 din New York, din Times Square. Foarte interesantă chestia asta cu pește prăjit. E un pește prăjit ca oricare alt pește prăjit, e un cod, cred. Foarte bun. Abia aștept să ne vedem cu cheesecake-ul. E mult prea dulce. Deci, serios, e mult prea dulce. S-a terminat cina noastră. Pentru old fashioned, vin, tacos și cheesecake am plătit $71 și cam asta a fost experiența noastră la Cheesecake Factory și ultima pe ziua asta, că mergem să ne punem la somn și ne trezim mâine dimineață să mergem la cumpărături. În sfârșit. Deci dacă vreți să mergeți cu noi, noapte bună, ne vedem mâine. În ultimele 2 zile ale aventurii noastre în Washington am decis să facem o escapadă mică la shopping în Maryland, la Tanger Outlets. Nu știu dacă așa se citește, dar este un mall în apropiere de Washington. Noi am făcut cam jumătate de oră cu un Uber. Am filmat tot ce am făcut pe acolo, dar nu am mai pus în vlog pentru că nu am știut dacă interesează pe cineva. Dar ca un rezumat a fost o zi plină de cumpărături, unde am găsit tot felul de lucruri grozave, de la haine la suveniruri, toate la prețuri destul de bune. Ralph Lauren ne-a dezamăgit un pic pentru că nu avea niciun fel de reducere și, nu știu, ploverele lor au ajuns și la 350 de euro, 400 de dolari, 500 de dolari și ni s-a părut un pic prea scump, dar în rest toate celelalte branduri aveau reduceri destul de bune. Acum, după 2 săptămâni pline în Statele Unite, ne simțim pregătiți să ne întoarcem acasă. A fost o experiență extraordinară, plină de momente memorabile. Am explorat străzile vibrante ale New Yorkului și am descoperit istoria și cultura din Washington. Acest periplu ne-a confirmat încă o dată că merită cel puțin o dată în viață să vezi aceste 2 orașe iconice ale Americii. Dacă vă decideți să le vizitați, sfatul nostru este să vă luați timpul necesar pentru a le explora cu adevărat. Nu merită să le vezi pe fugă, fiecare colțișor are povestea lui care așteaptă să fie descoperită. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și că ați fost alături de noi în această călătorie. Apreciem foarte mult like-urile și comentariile voastre. Ne vedem data viitoare cu noi aventuri și povești.